11 persoane care fac parte din sistemul medical al raionului Căușeni au fost confirmate pozitiv prin COVID. Dintre acestea, 3 medici de familie, o asistentă medicală din cadrul Spitalului Raional Ana și Alexandru, 4 asistente medicale de la Medicina de Urgență din Căușeni, o infermieră din cadrul spitalului, precum și un șofer de pe ambulanță. Toți au fost contaminați de noul coronavirus. Declarațiile au fost făcute în cadrul punctului teritorial Căușeni de dirijare în situații excepționale. În același timp, în presă au apărut mai multe reacții ale medicilor de la Căușeni, de la asistența medicală urgentă, care se plâng că nu mai fac față numărului mare de solicitări parvenite din partea populației celor două raioane. Luni, ex-ministra Sănătății Alani Merencu a fost prima care a dezvăluit informația că la stația de asistență medicală urgentă din Căușeni aproape că nu are cine lucra. Cităm din stația de asistență medicală de urgență Căușeni. Are total 2 medici, inclusiv șefa substației, și 16 felceri, 2 din care sunt pe 0,5 salariu din cauza vârstei de pensionare, iar un felcer se află în concediu din cont propriu pe motiv că nu se poate deplasa la serviciu. Și iată situația la moment, spune Alani Merencu. Un medic izolat în carantină, 4 felceri spitalizați, inclusiv și membrii familiilor lor, din ei 2 confirmați pozitiv, 2 rezultate în așteptare. Un felcer izolat în carantină, un șofer izolat în carantină, un felcer se află în concediu medical cu simptome caracteristice COVID, se decide dacă va fi spitalizat sau tratat la domiciliu. Un felcer nu a ieșit pe linie acuzând și el simptome de COVID. Nimeni din angajații de contact, nici cei din carantină nu sunt supuși testării, doar colaboratorii cu simptomatică și fără nicio grabă. În tură, azi se aflau doar 5 felceri și au mai implicat în ajutor câțiva din punctele amururale. Dacă intră în carantină sau se îmbolnăvesc și aceștia, serviciul de urgență din Căușeni intră în colaps. Situații similare sunt în foarte multe substații din țară, afirmă Alani Merencu. Da, și trebuie să cunoașteți că AMU Căușeni deservește și Ștefan Vodă. Acolo e deja colaps total de 9 aprilie, au rămas active doar 2 echipe. Situația critică din raion a pus tot serviciul AMU local pe brânci. Mi se pare un tablou perfect pentru cei care știu să vadă, dar și mai înțeleg. Absolut contrar datelor prezentate oficial, precum că totul e bine și mai bine, afirmă fosta ministra Sănătății Alani Merencu. Solicitată să vină cu o reacție, șefa asistenței medicale de urgență de la Căușeni, Sofia Gușilă, afirmă că nu poate da nicio informație. În același timp, conducerea raionului Căușeni vine cu o reacție, afirmând că 11 persoane care fac parte din sistemul medical al raionului Căușeni au fost confirmate pozitiv prin COVID. Dintre ei, 3 medici de familie, o asistentă medicală din cadrul Spitalului Ana și Alexandru, 4 asistente medicale de la Medicina de Urgență și un șofer pe ambulanță, precum și o infermieră din cadrul spitalului. Toți au fost contaminați de noul coronavirus. Avem în ziua de astăzi 11 persoane care sunt confirmate pozitiv, dintre ele 3 medici de familie, o asistentă medicală de la Spitalul Raional Ana și Alexandru, 4 asistente medicale de la SAMU, de la Medicina Urgentă, și o infermieră de la Spitalul Raional Ana și Alexandru și un șofer de la Medicina Urgentă a raionului Căușeni, care se află în orașul Căușeni. Deci eu sper că sănătatea publică va pune în aplicație toate cele necesare pentru a stopa și de a pune în autoizolare și în carantină toate persoanele care au avut contact cu aceste persoane. Sperăm ca această pandemie să fie oprită aici astăzi și avem mare încredere în ei și le mulțumim încă o dată tuturor factorilor care sunt de decizii și care sunt antrenați astăzi în tratarea infecției de tip nou COVID-19 și ne închinăm în fața dumnealor
pentru munca depusă asidui și pentru răbdarea lor și puterea care dă dovadă de devotament și profesionalism. Mulțumim, vă rog, din suflet. Noi muncim, dumneavoastră stați acasă. Potrivit datelor oficiale, la moment raionul Căușeni are 23 de persoane confirmate prin COVID-19. Dintre aceștia, 6 au fost deja tratate, iar un pacient a decedat. În același timp, 308 cetățeni care au revenit de peste hotarele țării au fost în autoizolare, iar 38 fac parte din categoria contacți. La tratament se află 23 de persoane. Generalizând, încă o dată, vreau să menționez că din 30 de persoane confirmate, 6 sunt tratate, o persoană este decedată, astfel, la moment, avem 23 de persoane care trec la moment tratamentul în, spunem așa, instituțiile medico-sanitare publice. Suspecți, adică acele persoane care posibil, da sau posibil nu să facă infecție cu COVID, sunt 4 și aceasta le bucură până la moment. Persoane aflate în autoizolare sunt 308. Vreau să spun că încă primim acele fișe epidemiologice, fișe de la diferite puncte de frontieră, unde concetățenii noștri, reîntorcându-se acasă, completează aceste fișe. Și vreau să atrag încă o dată atenție că aceste persoane, atunci când revin la nivel de oraș, la nivel de localitate, asistență medicală primară de comun cu administrația publică locală și cu polițistul de sector monitorizează că aceste persoane anume se afle la carantină. Și vreau să menționez aici că la nivel de carantină avem, ori în procedura de autoizolare la domiciliu, avem două categorii de persoane. Unu, acele care vin de psihotare, și doi, acele persoane care se află în carantină în caz că au avut un contact cu acele persoane care au făcut boală, adică acele 30 de persoane. Persoane cu statut de contact la nivel de teritoriu este, spunem așa, puțin schimbat comparativ cu zilele anterioare și avem 98 de persoane către data de 14 aprilie 2020. Eu mă adresez anume către administrația publică locală, inclusiv asistență medicală primară și Inspectoratul de Poliție, să tragem o deosebită atenție anume la aceste persoane care fac parte din acea listă de contacte care la nivel de teritoriu dumnealor o au și rugăm ca anume aceste persoane prioritar să fie monitorizate la compartimentul respectării regimului de autoizolare la domiciliu. Totodată, 26 de pacienți confirmați prin COVID sunt internați în secția de boli infecțioase ale spitalului, iar 14 suspecți sunt în triaj. Nu are o tratament în secție de boli infecțioase, se află cei 26 confirmați COVID-19, stabili, ușor, așteptăm deja testele ulterioare. Respectiv, în secție de triaj se află 14 suspecți, iarăși analizele colectate pe parcursul zilei de ieri și azi, independenți cum s-au internat, trimise la laborator. Iarăși se așteaptă rezultatele. Urmează ca zilele următoare să mai achiziționăm și să mai primim de la Ministerul Sănătății echipament de protecție, pentru că probabil că săptămâna viitoare va fi o săptămână mai dificilă, din cele ce ne țin că merge ca vacanță. În rest, activăm, noi lucrăm, dumneavoastră stați acasă. Potrivit oficialilor, în ultimele 24 de ore la Căușeni au fost confirmate încă 3 cazuri de contaminare prin COVID. Dacă la data de 13 aprilie cifra era de 20 de pacienți, atunci la data de 14 aceasta a ajuns la 23 de cazuri confirmate.